deschiderea noului spațiu Cofetarul Isteț, compensarea fermierilor pentru criza cerealelor, eritritolul, potențial risc pentru sănătate, interviu cu Ricardo Magni, un pastry chef de excepție. Piața snackurilor continuă să crească. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Cofetarul Isteț, magazinul brutarilor, patiserilor, cofetarilor, ciocolatierilor și gelatierilor, a deschis oficial noul spațiu din Brașov, strada Poenelor numărul 2A. În perioada 16-18 martie 2023, Cofetarul Isteț și-a primit colaboratorii și clienții la inaugurarea noului magazin, un spațiu generos, modern și adaptat unei varietăți îmbogățite de produse. Noul sediu reprezintă pasul firesc după o creștere continuă și o experiență importantă, dobândită în cei 10 ani de existență pe piața de profil. Având o suprafață de 1500 metri pătrați, noul spațiu Cofetarul Isteț cuprinde 3 sectoare distincte: magazinul pentru vânzare directă, depozitul pentru livrările comenzilor online și spațiul pentru birouri și întâlniri cu clienții sau cu furnizorii. Distribuitor autorizat al unor companii importante precum Martelato, Pavoni, Decora, Decosil, Lesepidado sau Alphabet Molds, Cofetarul Isteț pune la dispoziția profesioniștilor și pasionaților din domeniul panificației, patiseriei, cofetăriei, ciocolateriei și gelateriei o varietate mare de echipamente, accesorii, ustensile și decoruri. Mihai Todor, director de vânzări la Cofetarul Isteț, declară pentru Arta Albă: suntem încântați să anunțăm deschiderea noului magazin de accesorii și consumabile. Noul nostru magazin ne va permite să extindem gama de produse de calitate cu care clienții noștri s-au obișnuit. În continuare vom putea oferi asistență prin intermediul echipei dedicate. Am încheiat citatul. Pentru compensarea pierderilor suferite de fermierii români din cauza tranzitului de cereale provenite din Ucraina, România primește o alocare infimă din rezerva de criză a Uniunii Europene. Potrivit declarațiilor ministrului Agriculturii, Petre Daia, România a transmis către Comisia Europeană datele solicitate în vederea despăgubirii fermierilor români afectați de afluxul de cereale din Ucraina în timpul stabilit. Cu toate acestea, nu a avut loc nicio negociere privind stabilirea sumelor acordate. Astfel, fără să discute cu reprezentanții țărilor vizate, Comisia Europeană a decis să acorde Poloniei 29,5 milioane de euro, Bulgariei 16,75 milioane de euro, iar României, care a avut o pierdere de 45,84 de milioane, doar 10,05 milioane de euro. În urma valului de nemulțumiri legat de suma mică ce ar fi revenit României pentru despăgubirea fermierilor afectați de importurile de cereale din Ucraina, președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, a anunțat în timpul reuniunii Consiliului European din data de 23 martie 2023 că instituția va reanaliza valoarea sumelor alocate. Eritritolul, îndulcitorul folosit pe scară largă în industria alimentelor și a băuturilor, a intrat în atenția cercetătorilor privind riscul de îmbolnăvire pe termen lung. Potrivit unor studii efectuate la nivel european și în Statele Unite ale Americii pe un eșantion de peste 4.000 de persoane, popularul îndulcitor artificial este asociat cu un risc crescut de atac de cord și accident vascular cerebral. Prin concluziile publicate în Nature Medicine, cercetătorii au arătat că persoanele cu niveluri de eritritol mai ridicate în sânge prezintă un risc crescut în privința unui eveniment cardiac major, precum atacul de cord, accidentul vascular cerebral sau chiar decesul. Pe de altă parte, siguranța eritritolului ca ingredient alimentar este susținută de o serie de alte studii. Comitetul mixt de experți OMS-FAO pentru aditivi alimentari a revizuit siguranța eritritolului încă din 1999, stabilind doza zilnică acceptabilă. Totuși, autorii noilor studii susțin că, în ciuda aprobării eritritolului pentru utilizarea în produsele alimentare, sunt încă necesare studii de siguranță pe termen lung. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro. Ricardo Magni este un profesionist desăvârșit cu experiență de peste 2 decenii în domeniul patiseriei. Ricardo Magni și-a început cariera lucrând alături de tatăl său, Paolo, alternând munca în laboratorul de cofetărie cu formarea sa profesională. A participat la numeroase cursuri de perfecționare și stagii sub îndrumarea unor nume importante din domeniu, la instituții precum École Notre și Belue Conseil din Franța, Richemont din Lucerna, Elveția, Casta Alimenti și Arte Dolce Italia. Ricardo Magni a acumulat o experiență considerabilă la nivel național și internațional în locații prestigioase cu stele Michelin, printre care Grand Hotel Villa Serbelloni din Bellagio, restaurantul L'Alberetta al lui Gualtiero Marchesi, cofetăria istorică Cova din Milano și cofetăria Balzer 1850 din Bergamo.
Ricardo Magni a acordat redacției Arta Albă un interviu în exclusivitate pe care vă invităm să-l urmăriți pe site-ul nostru. Deși se resimt unele efecte ale restrângerii bugetelor, piața gustărilor atât dulci cât și sărate continuă să crească la nivel global. Piața globală a gustărilor continuă să evolueze în contextul lumii post-pandemice, prezentând atât oportunități cât și provocări. Între 2020 și 2022, prevalența și frecvența gustărilor a crescut în rândul populației din întreaga lume. O mare parte din această creștere a fost atribuită căutării alimentelor în scopul obținerii unei stări de confort și răsfăț, ca modalitate de a face față sentimentelor negative legate de pandemie. Potrivit datelor furnizate de compania de cercetare FMCG Gurus, peste jumătate din populația globală, mai precis 54%, preferă în 2021 gustări considerate răsfățuri indulgente, o creștere cu 16% față de anul 2019, înaintea pandemiei. Mai multe pe artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de Arta Albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.